Salutare prietena și vreau să arătăm un telefon Apple iPhone 14s. Aici telefon am primit ăla. Vreau să arătăm un anunț ce am primit de pe OLX, un telefon. Am fost la băiatul ăla și am luat un telefon. Hai să vedem. Ta-da! Un telefon. Hai să vedem. Un telefon. Era albastru. E albastru. Ce ăsta? Ce mi-a dat ăsta? Un cablu, adaptor. Am primit ăsta de pe OLX. Un telefon. Îi am spus eu și îi mulțumim de pe anunțul de pe OLX. Îi am spus că îi mulțumesc că mi-ai dat un telefon. Și un Apple. Hai să vedem ce să punem înapoi în telefonul ăla, că îi mulțumim un telefon.